Bun găsit la Horoscop! Următoarele 7 zile rămânem în continuare sub influența violentă a planetei Marte. Dar în sectoarele de viață afectate primim un mic ajutor până la jumătatea lunii august din partea Soarelui. Care sunt plusurile pentru fiecare semn zodiacal, urmăriți în minutele următoare. Berbec, situația nu este deloc liniștită acasă, așa că cel mai bine ar fi să pleci în concediu într-o deplasare în care să te distrezi, să faci numai ce-ți face plăcere. Oricum, din cauza că încerci să-ți exerciți excesiv autoritatea, poți avea probleme la locul de muncă, la fel și acasă cu partenerul de viață. Evadarea departe de casă la distracție este binevenită. Taur, încerci să rezolvi o problemă a unui membru al familiei, dar este necesară multă alergătură pentru obținerea unor documente oficiale sau aprobări. Totodată, peste tot pe unde mergi, trebuie să ai o atitudine prietenoasă care îți va deschide multe uși. Un ton nervos, insistent sau poruncitor poate compromite totul. Gemeni, este un moment favorabil pentru creșterea veniturilor rezultate din muncă. Trebuie doar să intensifici dialogul și comunicarea sub toate formele la locul de muncă cu toate persoanele care pot decide sau influența indirect creșterea salariului tău. În niciun caz nu trebuie să pleci în concediu în străinătate, deoarece vei rămâne cu mari datorii bănești. Rac, o sumă suplimentară de bani, rezultat al muncii tale și respectul de care te bucuri în ultima vreme, te ajută să revii pe linia de plutire în ciuda grelelor încercări la care viața te-a cam supus, cu sau fără voia ta. Chiar dacă îți va fi greu, nu trebuie să apelezi la un împrumut din partea unui membru al familiei, deși crezi că ești îndreptățit să fii ajutat. Leu, dacă ai de susținut un examen, trebuie să-ți concentrezi toată energia și să-ți mobilizezi toate resursele de care poți dispune pentru promovare, deoarece este posibil ca rezultatul să marcheze începutul unei noi etape importante în viața ta. În schimb, trebuie să fii foarte atent la dialogurile cu partenerul de viață. Nu trebuie deloc să fii autoritar. Fecioară, primești de la locul de muncă, în mod neplanificat și neașteptat, o sumă care este de fapt o reglare de conturi a destinului. Dacă suma de bani nu provine de la locul de muncă, trebuie să o folosești pentru a-ți îmbunătăți capacitatea profesională, fie că lucrezi independent sau ești angajat. Totodată, nu trebuie să ai nicio obiecție în fața celor care te plătesc. Balanță. Îți sunt recunoscute capacitatea și meritele, urmare a rezultatelor bune obținute recent în plan profesional. Partenerul de viață este foarte mândru de realizările tale. Ajutorul său din trecut a fost esențial pentru evoluția ta profesională. Totuși, pentru moment, nu trebuie să te oprești din activitate pentru a sărbători. Va fi timp cam peste o lună de zile. Scorpion. O victorie obținută după un diferend în care ai fost implicat duce la creșterea simpatiei și a aprecierii de care te bucuri. Asta dacă te afli într-o țară străină sau dacă frecventezi cursurile unui institut de învățământ. Totuși, trebuie să te aștepți la un gest care te va durea din partea unui membru al familiei. Dar nu este decât aplicarea proverbului după faptă și răsplată. Săgetător. Dacă te afli într-o țară străină sau dacă activezi în domeniul divertismentului sau al sportului, poți beneficia de o mică răsplată bănească, meritată din plin. Totuși, la locul de muncă, vorbe nepotrivite pe care le arunci la adresa cui nu trebuie sau încurcături birocratice în contabilitatea firmei pot face imposibilă încasarea unor sume. Capricorn. Poți primi un dar cu valoare materială importantă din partea unui membru mai în vârstă al familiei, iar acest cadou te poate apropia și mai mult de partenerul de viață. Totuși, nu trebuie să cheltuiești sume importante pe lucruri de care nu ai nevoie, doar pentru a stârni invidia cunoscuților. Tovarășul de viață nu va aprecia deloc acest gest. Vărsător. Partenerul de viață intervine în rezolvarea problemelor cu care te confrunți. Vorbește cu multe persoane, dar din fericire vorbește exact cu cine trebuie și astfel începi să vezi luminița de la capătul tunelului. Dacă ai de susținut examene, nu trebuie să te culci pe ureche și să-ți supraapreciezi nivelul de pregătire. Continuă să te pregătești până în ultima clipă. Pești. Perioada dedicată deplasărilor turistice poate continua cu toate lucrurile bune și rele cu care te-ai confruntat. Acum beneficiezi exact la momentul potrivit de o sumă de bani rezultată în urma unui compromis și astfel îți poți continua concediul. Totuși, dacă banii nu sunt suficienți, mai bine reduci cât poți cheltuielile decât să te împrumuți. Acestea sunt previziunile privind tranzitul Soarelui, valabile până la jumătatea lunii august. Vă mulțumesc pentru atenție, rămâneți în continuare împreună cu România TV. Sunt Adrian Bunea și mă puteți găsi pe pagina de socializare Adibun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui.